În primul rând, cetățeanul întotdeauna este cel care are dreptate în sensul că plătește un serviciu și trebuie să îi se ofere la timp și în condiții normale. Dar ar trebui să înțeleagă toată lumea că serviciul de termoficare presupune un efort de multe ori supraomenesc. Cine nu știe, zice, domne, sunt două țevi care le aruncă acolo și curge apa pe ele. Termoficare presupune o activitate zilnică, un efort din partea tuturor salariaților, care are anumite părți care se numesc vicii ascunse. De la suprafață se vede doar cum un grup de oameni, că de asta s-au întâmplat incidente. Necunoscând situația, au fost salariații filmați. Uite, domne, sunt acolo 10 sau 15 salariați care stau. Dar în realitate acei oameni, din efortul activității care o presupune în subteran, prin montajul, înlocuirea, curățenie, dezafectare și așa mai departe, sudarea conductelor, nu mai pot să respire și au nevoie de un repaus de 3 minute, 5 minute, 10 minute. Pentru că altfel există risc să leșine, da? Să-și piardă cunoștința. Asta presupune termoficarea. Termoficarea, prin înlocuirea conductelor, marea majoritate care nu cunoaște domeniul de aplicare zice, domne, pui două țevi la cap și gata, cap la cap și gata, s-a terminat. Nu. Montajul presupune o activitate supraomenească, pentru că prin galerie se face numai fizic. Nu avem posibilitatea ca în zonele decopertate să fim ajutați de macarale sau excavatoare și atunci noi trebuie să improvizăm. Bineînțeles că avem în dotare echipamente de ridicare super utile, dar chiar și așa tot manipulate de către salariați. Că asta este, de fapt, domeniul de aplicare. După montare se face centrarea, pentru că aceste conducte vor fi verificate cu ultrasunete sau gamma, cu substanțe penetrante și, bineînțeles, nu ca ultimă etapă, ocular. Sudura, noi am implementat ca și procedeu de rădăcină sudura VIG, net superioară și ca eficiență și ca timp de lucru și, nu în ultimul rând, ca randament. Am format o echipă de specialiști pe care ne bazăm 100%. Atât anul acesta cât și rezultatele anului precedent au demonstrat că suntem profesioniști. Nu intervenim în răutățile altor entități sau oameni. Noi știm un singur lucru, să ne facem meseria. Asta am învățat, asta profesăm, asta facem.